Bună ziua frumoși mei Capricorni! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea lunii noiembrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Dar înainte să trecem la treabă, vreau să vă prezint două noi achiziții. Am făcut-o la toate zodiile, așadar o să o fac și la voi, bineînțeles. Avem un nou oracol din care vom scoate o carte la sfârșitul acestei etalări să vedem un alt mesaj în plus sau un sfat pentru voi. Și avem un set de cărți care conține cărți astrologice. În acest set avem 3 secțiuni. Una conține planete, cealaltă secțiune conține semnele zodiacale și a treia secțiune casele astrale. Vom deschide această etalare cu acest set de cărți astrologice să vedem care este, vom scoate întâi și întâi o carte din secțiunea planete. Planetele în noi înșine reprezintă energii sau niște personaje, dacă vreți, în noi înșine. Am explicat când vorbim despre astrologie. În secțiunea astrologie găsiți explicațiile acestor planete. Dacă sunteți interesați, vă invit să vedeți episodul 3. Dar în principiu aș spune că planetele reprezintă, fiecare planetă în parte reprezintă un personaj care trăiește în interiorul nostru și e nevoie să fie activat în anumite momente. M-am gândit ca în această lună să scot o carte din secțiunea planete să vedem ce personaj trebuie să activezi în tine în această lună, ce rol ai de jucat în viața ta în această lună noiembrie. Și apoi vom scoate din celelalte secțiuni alte cărți explicative ca să facem povestioara întreagă. Așadar, începem. Hai să ne punem comozi și să vedem, Capricornii mei frumoși, ce personaj trebuie să activeze înăuntrul tău în luna noiembrie. Să vedem. Venus, wow! Afrodita, trebuie să o activezi pe Afrodita. Nu contează că ești femeie sau bărbat, aici vorbim despre energia senzualității, energia armoniei, energia echilibrului interior, al unei autostime sănătoase, energia echilibrului intern. Da. De ce nu aici putem să vorbim despre senzualitate, sexualitate și așa mai departe? Tot ce înseamnă energie de seducție este momentul să o activezi înăuntrul tău într-un fel sau altul. Putem să vorbim aici pentru unii dintre voi despre o schimbare de look, de ce nu? Încercați să vă faceți anumite schimbări la voi, la aparența voastră fizică, de exemplu, care să vă ajute să rămâneți în această energie de, hai să o numim senzualitate, dar nu mergeți doar la ce înseamnă senzualitate către a cuceri pe cineva din punct de vedere sexual, adică să fiți atractivi doar pentru așa ceva. Nu, aici e vorba despre a putea să mă uit în oglindă și să îmi placă de mine, da, să muncesc într-atât pentru că am nevoie să activez, să o activez pe Venus în mine, în așa manieră încât eu când mă uit în oglindă să îmi placă de mine și să zic, ok, dacă mie îmi place de mine, trebuie să placă și altora de mine, da, cam asta este ideea. Este vorba de a activa această energie de frumusețe legat de tot ce înseamnă autostimă și, de ce nu, să îți accesezi toate resursele valoroase pe care le ai în interiorul tău. Da. Bun, hai să vedem ce energia cărui semn zodiacal te poate ajuta să-ți activezi această planetă. Ce energie a cărui semn zodiacal te poate ajuta să activezi această energie. Sunt mari cărțile astea și mă costă destul de mult să le amestec. Mai sunt și subțirele, da? Nu avem multe cărți, că avem 10 planete, avem 12 semne zodiacale, avem 12 case, dar nu avem foarte multe. Da, hai să vedem.
Ok, aici mă opresc. Wow, berbecul. Da, dragii mei, dacă vreți, eu vă dau sfaturi aici cum să o activați pe Venus. Da. Energia berbecului. Berbecul este un cuceritor. Ca tu să poți să o activezi pe Venus, ajutându-te de energia berbecului, în primul și în primul rând trebuie să fii foarte individualist. Trebuie să-ți intre în cap odată, și o zic cu toată iubirea pentru voi, dragii mei, să vă intre în cap odată că nu este vorba despre a fi egoist. Berbecul, dacă este egoist, este pentru că el s-a născut cu energia asta în care se pune pe el pe primul loc. Da? Trebuie să învățați cumva să deveniți individualiști, dar nu într-un mod egoist, ci într-un mod în care să spuneți, ok, eu merit să mă pun în evidență, merit să mă pun în valoare, merit să investesc în mine aici, da? Să, nu știu, uite, nu neapărat din punct de vedere fizic, atenție, nu mă ajută să o am pe Venus activată ducându-mă la sală, mâncând sănătos, cumpărându-mi haine scumpe, habar n-am, pentru că foarte multă lume crede că dacă își pune o haină scumpă pe ea, gata, vezi, Doamne, mamă, ce mai se duc în jurul meu, o grămadă de lume cade în limbă, că vede că scrie aici Hugo Boss sau ce știu eu. Nu! Aici e vorba despre ca eu să pot să contactez cu adevărat, să activez această energie de siguranță de sine, de încredere, de autostimă, de respect de sine, de iubire și așa mai departe, să pot să am curaj înseamnă berbecul, să am curajul să-mi pun în evidență calitățile, pe lângă faptul că mă pot duce la sală să slăbesc câteva kilograme dacă este cazul, să încerc să mănânc sănătos, dar nu doar asta, ci este vorba de a înțelege că cu cât investesc în mine într-un mod egoist, da, pentru că sunt atent la mine și la nevoile mele în această viață, cu cât investesc și am curajul aici să mă gândesc la mine, cu atât mai mult voi fi mai fericit. Venus înseamnă armonie și fericire. Fericirea pe care toți o căutăm, da? Căutăm să fim fericiți, mă refer. Așadar, e momentul să acționezi cu curaj către a te centra doar pe tine, vine să zic. Nu pot să zic altceva. În momentul de față nu ai nevoie să te centrezi pe altcineva. Tu trebuie să înveți să găsești maniera în care să te pui în valoare. Da. Atenție la ego, pentru că energia berbecului este una egoică, bineînțeles. Nu o face doar ca să demonstrezi cuiva, că aici nu e vorba de a câștiga un război cu nimeni, ci e vorba de luptele cu tine însuți. Nu mai lupta împotriva senzualității, îmi vine să zic, nu mai lupta împotriva sexualității, nu mai lupta împotriva expunerii. Nu mai refuza plăcerile vieții, îmi vine să zic. Venus înseamnă plăcere, plăcerea de a trăi. Ai nevoie de curaj să ieși din... Hai să-l numim așa... Nu aș spune zona de confort, ci să ieși din monotonie și din rutină. Rutina și zona de confort e diferit. Bun, hai să vedem. Pe ce arie a vieții tale trebuie să activezi aceste energii, într-un fel sau altul. În ce casă, da, e nevoie de aceste energii. În casa 6, în casa rutinei. Deci aici e vorba despre a rupe rutine. A rupe rutina. Tot ceea ce tu crezi că, uite, ți-a fost bine până acum. Da, domne, am stat așa. M-am complăcut în zona mea
rutinară, n-am băgat în seamă că, uite, mai trebuie să mă pun și în evidență, că trebuie să învăț și eu să mă iubesc, să mă duc și eu să mă mai machez, să mă mai tun, să mă mai îmi cumpăr ceva frumos pentru mine, să mai îmi dau câte un capriciu, Venus este capriciu, da? N-am avut curaj până acum. Ei bine, acum e momentul să am curaj, sau cel puțin cărțile asta ne spun pentru voi, că luna noiembrie este pentru a rupe rutina, da? Cu curaj, cu așa, cu să zic gata, domne, fac, cu acea energie a berbecului, da? Casa 6 are de văzut și cu jobul, are de văzut și cu sănătatea și cu lucrurile pe care le avem de făcut în fiecare zi. E ca și cum aici ți se spune, fă o rutină, da? Din a nu te mai neglija, îmi vine să zic niciodată, pentru că indiferent dacă vorbim despre sănătate și nu mănânci cum trebuie sau, mă rog, nu ai grijă de sănătatea ta, tot un obicei prost este momentul în care nu ne punem în valoare, în care zicem, da, las, că dacă m-am îngrășat 5 kg, nu e nicio problemă, că peste 5 luni mă mai îngraș 5 kg, nu e nicio problemă, că după aia iar mă mai îngraș 5 kg, aici avem deja o problemă. Despre asta e vorba, să se schimbe rutinele, să se schimbe rutina, pardon. Acum, tot ce înseamnă obiceiuri sau rutină sau ce facem, obișnuința de zi cu zi, ce facem fiecare zi, nu știu, uite, eu am o problemă cu mâncatul semințelor, știți, cred că v-am mai zis chiar vouă, dacă nu mă înșel. Eu mă oblig să nu mănânc semințe, da. Trebuie să învățăm într-un fel sau altul să vedem ce obiceiuri proaste avem care ne pot dăuna din punct de vedere al sănătății, care ne pot dăuna din punct de vedere al autostimei, care ne pot dăuna din punct de vedere al curajului să acționăm, să schimbăm lucrurile în viața noastră. Da? Cam într-o singură frază aș spune că aceste cărți vor să ne transmită pentru voi că e momentul să treceți la acțiune, să faceți lucruri pentru sufletul vostru, lucruri care să vă pună în valoare și care să vă facă să fiți mândri de voi într-un fel sau altul, rupând toate acele obiceiuri. Hai să vedem ce ne spune tarotul și cum putem să conectăm, bineînțeles, aceste cărți. Vom face crucea celtică, ca întotdeauna. Așadar, Capricorn, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Capricorn, noiembrie 2024. Doamne, se duce anul. Situația 10 de bâte e o situație care nu se mai poate susține. E momentul să renunți la un bagaj. E momentul să renunți la un drum anevoios. E momentul să-ți iei o vacanță. Da. Faci prea multe, atenție. Nu te mai încărca mai mult, pentru că nu mai poți să duci. În mintea ta, caleașca, ai pleca în vacanță, nu-i așa? Ai fugi departe, de tot și de toate. În mintea ta există posibilitatea pentru unii dintre voi să vă gândiți la o evadare într-un fel sau altul, îmi vine să spun, sau o acțiune, cel puțin o acțiune care să rezolve situația cu care vă veți confrunta, o situație stresantă, îmi vine să zic, într-un fel sau altul, ori tu te vei simți mai încărcat, mai stresat în această lună. Dar din punct de vedere mental te văd foarte activ, te văd pus pe... ai zvâc, adică nu te dărâmă, oricum Capricornul este unul dintre semnele cele mai puternice din tarot, din astrologie. În subconștient, Marele Preot, atenție, Marele Preot mie, energia lui, sinceră să fiu, nu îmi transmite vibrații bune. Mai ales când îl avem undeva pe mintea subconștientă sau pe mintea conștientă. De ce spun asta? Pentru că aici avem legi, norme învechite. Da? În mintea ta subconștientă încă există anumite fixuri, dogme pe care trebuie cumva să le scoți de acolo. În trecut, 8 de monede, muncă și iar muncă. Ok.
În viitor, cavaler de monede. Din nou vorbim despre monede. Concluzia 5 de monede. Energia ta 2 de bâte. Ok. Ce poți să observi este că tu ești aici. Mare grijă la faptul că tu ești cel care aici te cocârjești. Faci mai mult decât ar trebui. Schimbă-ți mentalitatea. Cu cât faci mai mult, cu atât te costă să ajungi la rezultatele pe care ți le dorești. Tu îți dorești un succes aici. Ai o ambiție, ai niște planuri. Dar faci prea mult. Concepțiile tale sunt unele învechite, îmi vine să spun. Am mai văzut acest aspect la voi în alte etalări, nu mi-aduc aminte dacă a fost din luna octombrie sau dacă a fost din luna septembrie, nu știu, dar mi-aduc aminte că am mai văzut aspecte de genul ăsta. Luna noiembrie poate fi o lună în care tu ești foarte exigent cu tine. Să faci, să faci, să faci. În mintea ta există vreau să fac, vreau să fac, vreau să fac. Energia ta este una de planuri, ambiții, vrei să ajungi la un succes, vrei să ajungi departe. Ok, te înțeleg. Dar mentalitatea ta este una învechită. Cu cât faci mai mult, cu atât rezultatele sunt mai mici. Este exact invers la ceea ce tu gândești, pentru că tu consideri că cu cât faci mai mult, cu atât vei ajunge la succes. Aici este exact invers, ceea ce ne spun aceste cărți. Ești obișnuit așa, ești obișnuit într-o anumită rutină. Faci, uite cum fac eu, în fiecare zi, nu știu câte etalări, habar n-am. Dar acum, în această lună, vrei să faci și mai mult. Atenție! Nu e vorba despre asta, aici e vorba despre educă-te să faci încet, încet, nu să mai faci totodată. Pentru că aici vei ajunge, de ce nu, poate fi 5 de monede. Dacă în 10 de bâte avem extenuare, mult stres, aici avem deja te pune la pământ. Da? Ca să ne înțelegem. Așadar, mie vine să spun că ce vor să ne spună aceste cărți de tarot, plus ce au vrut să ne spună cărțile de astrologie, este să te centrezi mai mult pentru a-ți da un pic de plăcere cu Venus aici în viața ta, nu doar muncă, muncă, cârcă, mă înțelegi, da? Tot ce ține de făcut bani, tot ce ține de... Acum, dragii mei, nu ziceți că da, ok, păi stai puțin că am afacerea mea, nu pot să lipsesc de acolo. Nu zice nimeni să lipsești de acolo, dar nu să petreci timpul doar acolo, despre asta e vorba, da? Cam asta este ideea aici. Interesant. Hai să vedem ce cu 10 de bâte. Nu vorbim neapărat doar de job sau doar de bani, dragii mei, este o etalare generală. Voi luați mesajele de aici și știți unde faceți voi lucruri în exces, unde săriți calul într-un fel sau altul, da? Voi știți. Hai să vedem ce cu 10 de bâte. Nu vrea să ne zică nimic. Ok. Avem o carte și încă una. Cavaler de monede și 6 de monede. Ok, aici vor să ne spună cărțile despre monede vorbim aici. Îmi pare rău, la voi e vorba despre încărcătura din punct de vedere al făcutului banilor, din câte văd. Și uitați să vă mai dați plăceri în altă manieră, în această viață. Viața nu-ți aduce plăcere doar când stai 20 de ore la muncă. Nu e satisfăcător. Aici trebuie să existe un echilibru. Venus înseamnă echilibru. Venus înseamnă atât energia balanței cât și energia taurului. E ok cu Venus să muncim pentru bani din punct de vedere taurin. Sau, da, taurin, că nu știu cum să spun altfel. Dar la fel de bine trebuie să vedem și cealaltă parte a balanței, da, în care neglijăm partea emoțională, neglijăm, nu totul este bani în această viață. Așadar, într-un fel sau altul mie îmi vine să spun că aici ți se spune să o iei cu binișorul,
nu te mai extenua, nu te mai băga în alte proiecte, nu te mai băga în mult mai mult decât deja ești. Încearcă să o iei încetișor. Încercând să vezi că nu mergi, că nu ești pe drumul cel bun, că ceva în viața celuilalt taler îi lipsește ceva. Dacă vorbim despre echilibrul între, da? Echilibrul între job sau afacere și partea emoțională, Venus, nu există. Nu există nimic emoționant în viața ta decât bani. În mintea ta, hai să vedem Caleașca, tu vrei să ajungi la un succes. Hai să vedem ce e cu el. Ce succes vrei tu? Wow, ce materialist ești. Măi. 4 de bâte pentru casă, pentru familie, pentru am cumpărat o casă. Poate aici ești, da, ceea ce eforturile pe care tu le depui eforturile sunt clare că sunt pentru a avea câștiguri financiare, pentru a te pune pe picioare din punct de vedere financiar. Succesul la care vrei tu să ajungi este probabil să arăți într-un fel sau altul că ești capabil să-ți menții familia. Într-un fel sau altul vrei să demonstrezi că ești în stare să-ți cumperi acea casă, acea mașină, acel ceva la care tu râvnești. Tu ai o iluzie aici, din punct de vedere financiar. Aș spune de ce nu poate și pentru alții dintre voi să vă mutați. Poate chiar vreți să strângeți bani și de-aia alergați atât de mult după bani în această perioadă ca să vă mutați, de exemplu să plecați în străinătate sau să vă întoarceți înapoi acasă în cazul în care sunteți în străinătate. Planurile voastre au legătură cu o casă, un teren, o mașină, o achiziție pe care o râvniți foarte tare aici. De-aia am zis că ești materialist. Acum nu este un lucru rău, ideea este să nu uiți în totalitate să nu uiți de celelalte plăceri ale vieții. Venus vrea să îți spună că ai nevoie de activitate și pe partea emoțională, nu doar pe partea materială. Pentru că Venus guvernează, după cum am zis, atât partea financiară cât și partea de relații. Hai să vedem aici ce e cu dogma asta. Ai regulile clare în mintea ta subconștientă aici, cu Marele Preot, de-aia spun că nu-mi place pe mintea noastră subconștientă pentru că ne arată dogmatizarea sau dogma din mintea noastră, din capul nostru. Ok. 7 de bâte. Mai nu mai sare nicio carte. Nu, sunt prea multe, nu vreau atâtea. Da, îmi pare rău, dragii mei, dar eu nu voi scoate cartea, o voi lăsa să iasă. Ok, au sărit 2 până la urmă. 6 de cupe și trezirea. Acum, tu îți cunoști fixurile. Mai există o variantă aici pentru alții dintre voi care vrea să ne spună așa. Dacă tu vii dintr-o perioadă stresantă, în care poate ai încercat să faci foarte multe lucruri, ai încercat să faci pe plac, ai încercat să rezolvi, să termini ceva stresant în viața ta, aici e ca și cum e momentul să termini acel ciclu. Numărul 10 în tarot înseamnă un final. Să finalizezi tot ceea ce te-ai chinuit să faci în ultimile luni.
Faptul că ți se cere ca în luna noiembrie să duci la bun sfârșit acel ceva este pentru a acționa într-un mod concret. Concret, erau așa, da. Concret, foarte concret, cu pași mici, dar sigur către a recupera. A-ți recupera echilibru, a-ți recupera, a exista acel a da și a primi și pe o parte și pe alta a vieții tale. Nu. Dacă ai încercat să faci cu mult, încărcându-te foarte tare, exces de a demonstra, de a face, de a... Nu are importanță unde, că pe plan amoros, că pe plan financiar, nu contează. Aici te îndeamnă să faci exact invers. După cum am zis la început, am simțit să spun că nu e momentul să mai faci în exces, ci e momentul să o iei încet, încet, ca lucrurile să dea roade aici, da? Să dea rezultate, să culegi niște recompense. 6 de monede este cartea recompenselor. Nu fii pe repede înainte, nu te iluziona înainte să ajungi la finalitate, nu te păcăli într-un fel sau altul sau nu te lăsa păcălit de mintea ta să zică da, haide că mai e puțin și gata, terminăm. Nu, nu, indiferent cât de multă presiune pui pe tine și cât de mult exces vei face, recuperarea într-un fel sau altul a echilibrului va fi mai complicată decât pare. Dacă tu începi să frânezi un pic, pentru că ai prea mare viteză și prea mult exces de eforturi. Acum, în mintea ta subconștientă, aceste dogme, aceste norme după care te ghidezi, tu știi că le ai, știi că ai păsăricile astea așa de fixism în care zici, da, nu, așa se face, cum zic eu, nu accept aici, sunt în apărare, nu accept niciun fel de schimbare. Au încercat alții să mă schimbe în trecut, să mă facă să înțeleg că nu e ok să fiu așa, nu au nicio șansă, nimeni n-are vreodată o șansă. Ce a rămas implementat în mintea mea are acolo, e acolo, nu va ieși. Aici, dragii mei, ține doar de voi. Ține doar de voi să lăsați odată pentru totdeauna garda jos. Ține doar de voi să vă schimbați mentalitatea. Nimeni nu vă poate obliga. Aici încercăm să facem lucruri bune, dar nici nu putem să obligăm pe nimeni să facă nimic, nu? Hai să vedem. 8 de monede în trecut. Eforturi. Din nou vorbim despre același lucru. Foarte în detaliu. Tăiai firul în 7. Să vezi fiecare amănunt. Hai să vedem ce cu 8 de monede. Perfecționism poate fi. 6 de spade. Și 9 de spade. N-ai înțeles încă, nu? Să înțeleg că n-ai înțeles încă. Faptul că indiferent cât de minuțios ești, cât de atent ești pe detalii, cât de multe eforturi depui, nu ți aduce rezultatele dorite. Da? Deci aici, dacă mentalitatea nu se schimbă, mie vine să spun că aici rezultatul e un 5 de monede, ce să spun. Vei fi părăsit, vei rămâne singur, vei pierde mai mult decât vei câștiga. Deci aici vorbim despre lipsuri. 5 de monede, cartea lipsurilor sau cartea bolii, dacă este un exces aici de extenuare fizică. Tu știi, schimbă-ți normele din capul tău ca să poți să îți faci viața mai ușoară și mai echilibrată, îmi vine să zic. În trecut ai încercat să muncești să ajungi la mal, ai încercat să ieși dintr-o zonă turbulentă, dintr-o zonă agitată, mult stres în ultima perioadă pe care ai încercat hai să zicem așa, să lucrezi cu acea situație care te stresa atât de tare.
Dar în ciuda faptului că în trecut ai văzut că nici așa, depunând multe eforturi, nu reușești să ajungi la liman, faptul că încă te văd în 10 de bâte, prima carte din această etalare, îmi dă de înțeles că nu ai învățat din trecut nimic. Cavaler de monede în următoarele 3 luni de zile. 3 de bâte. Ok. Și asul de spade. Acum, aici ca și cum ni se revelează, da? Că dacă suntem capabili să vedem întregul tablou, așa cum îmi place mie să-i spun acestui 3 de bâte, să vedem că și dacă fac mult și dacă fac puțin și dacă alerg tare sau încet, tot acolo ajung. Cam asta e ceea ce ne spune această combinație. Așadar, este vorba doar despre a conștientiza că doar în mâinile mele stă ca eu să încep să schimb ceva. Ca pe viitor să nu mai trăiesc doar așa în stres continuu, să nu încerc să mai fac eforturi supranaturale, să pot să duc situația asta, să pot să ajung la acel succes. Aici vorbim despre a te îndrepta încet, încet către un viitor liniștit, luminos, conștientizând că pașii trebuie să fie mici, dar siguri. Adică constant să faci acel lucru, indiferent că vorbim despre iubire, indiferent că vorbim despre proiecte, job și așa mai departe, constant, continuă să faci în mod constant, să perseverezi în ceea ce tu faci, fără să te cocoșezi. Da? Pentru că aici vedem rezultate benefice pentru tine. Ok. E momentul să fii sincer, îmi vine să spun, pur și simplu, dar să și accepti într-un fel sau altul o schimbare de mentalitate. Nu se poate face nimic. Nu putem să zicem așa, să culegem rezultate diferite dacă continuăm să facem lucrurile în aceeași manieră. Despre asta e vorba. Hai să vedem ce cu 5 de monede, că ăsta chiar că nu-mi place. Sfatul 5 de monede este să ceri ajutorul, dacă nu știi cum să faci lucrurile. Poate aici, de ce nu? Învață să delegi, poate ai prea multe în cărca ta, dacă e vorba de un job, dacă e vorba despre un proiect, da? O asociere sau ce știu eu. Dacă e vorba despre relația de cuplu, deleagă, spune și celuilalt că tu ai nevoie să și primești, nu doar să dai, mă înțelegi, da? Cere ajutorul, învață să delegi, pentru că este cu prețul sănătății tale. Tot ceea ce tu faci se vor vedea, probabil, dacă nu schimbi mentalitatea și modalitatea în care faci lucrurile, aici în detrimentul sănătății tale. 2 de bâte, ai ieșit din nou. Da, știu că ești ambițios, că altfel nu erai Capricorn. Știu că ai planuri. Încearcă să nu te dezamăgești. 5 de monede poate fi și cartea fricilor. Frica de sărăcie. Fac ce fac aici pentru că eu vreau să ajungă, Domne, cum am zis mai devreme, să-mi cumpăr casa visurilor mele, să-mi cumpăr mașina, să-mi cumpăr, nu știu, să știu, să pot să mențin familia, să nu lipsească nimic la mine în casă și așa mai departe, sau să mă mut în altă țară sau să mă întorc acasă. Deci aici planurile sunt diferite pentru foarte mulți dintre voi, dar tot ceea ce facem din frică, frica de sărăcie, încărcătura asta de stau 20 de ore la muncă sau, da, nu te va ajuta. Nu te va ajuta să-ți împlinești planurile. Nu. Rege de monede. Tu trebuie să ai credință în tine, pur și simplu. Aici nu e vorba de a mă
Concluzia este că pot exista pierderi dacă nu te trezești, da? Poți să pierzi mai mult în sănătate sau din punct de vedere al sănătății, pentru că aici vorbim de casa 6, nu uita ce am zis mai devreme, da? Putem să vorbim despre pierderi mai rău decât câștiguri aici. Și aici este vorba despre, ok, planurile tale să fie realiste. Unde vrei să ajungi tu? Vrei să ajungi să ai câștiguri? Sau mai bine te întrebi, da? Dacă nu cumva cel mai bine pentru mine ar fi să învăț într-un fel sau altul, să învăț să înțeleg și să cred că eu, orice aș face, orice acțiune aș lua, dacă atitudinea este una regească, să o numim așa, de încredere totală în mine, că eu sunt abundență, eu sunt, habar n-am, lucrurile vor ieși așa cum vreau eu, pentru că planurile mele au legătură cu banii sau cu un anume scop. Eu sunt abundență, tot ce ating se transformă în aur, habar n-am, avem regele Midas aici, trebuie să ai încredere în tine. Nu mai trăi în frici, pentru că de acolo pleacă toate aceste excese către a câștiga, a câștiga, a câștiga, a câștiga și a neglija cealaltă parte de plăcere a vieții și de bucurie a vieții. Cam asta este ceea ce simt să vă transmit, dragii mei. Hai să vedem un mesaj sau un sfat pentru voi. Cere ajutorul, îmi vine să zic. Dacă nu știi cum să ai încredere în tine, că tu nu vei pierde nimic dacă faci mai puțin. Aur. Uite, doar ce am vorbit despre regele Midas. Nu ai nevoie ca celălalt să îți repare nimic. Avem o persoană care are o ceașcă în mână, care, după cum vedem, e lipită cu aur. Știm acea legendă, sau mă rog, poate e o realitate, nu mi-aduc aminte exact acum. Japonezii aveau această iubire către lucrurile, pentru ei însemnau valori sufletești. Toate cănile sau toate, mă rog, cum aveau ei acele ceșcuțe, tot ce înseamnă ceramică, pentru ei era foarte prețios, era o valoare de suflet, așadar dacă se spărgea sau se ciubea ceva, dar în general dacă se spărgea, ce făceau era că lipeau cu aur acel lucru, pentru că era ceva de valoare. Aici avem, vezi, Venus, lucruri de valoare. Ce este valoros pentru tine în această viață? Doar bani? Întreabă-te dacă e doar asta. Imposibil să fie doar asta. În mintea unei persoane nu are cum să încapă doar alergarea după bani. Uite aici, alergarea după material, după obsesia de bani. De bani, de case, de mașini, de terenuri, de habar n-am. Ce valorezi? Ce lucruri? Ce alte lucruri pierzi în viața ta? Pe ce pui preț mai mult aici? E un mare sfat pentru voi, cei care vă regăsiți, bineînțeles, aici noi vorbim despre asta, pentru că avem casa 6, job. Trebuie să fac aia, trebuie să fac aia altă. La Capricorn întotdeauna e cu trebuie. La ce dai valoare în viața ta cel mai mult? Mesajul e că nu ai nevoie ca nimeni să-ți repare acel lucru. Repară tu. Repară-ți dezechilibru din viața ta. Să nu existe mai mult pe un taler și mai puțin pe celălalt. Banii și plăcerea, bucuria de a trăi trebuie să existe în echilibru.
foarte interesant. Pune preț, îmi vine să zic. Mă uit la această ceașcă lipită cu fir de aur și această persoană ține această ceașcă în mână ca și cum ar fi foarte prețioasă pentru ea. Ce ți-e frică să pierzi? Pentru că ceea ce ți-e frică să pierzi vei pierde dacă neglijezi acel ceva, dacă nu îi dai, dacă nu-l alimentezi pe acel ceva și balanța ta se duce într-o singură parte. Îmi vine să spun că trebuie să înveți să apreciezi ambele fațete ale vieții. Da, aici este vorba despre capricornii care sunt doar pentru bani și atât. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ceau!